zi, Dumnezeu a trimis pe Ieremia în casa Arului. Că Dumnezeu a vrut să învețe ceva la Ieremia. Ieremia era ascultător de Dumnezeu și s-a plecat repede în casa Arului. Și a văzut pe Olar cum lucra la roată. Și a făcut un vas și vasul care a făcut nu i-a plăcut. L-au luat, l-a stricat și l-a făcut altul, după cum îi plăcea lui. Și Dumnezeu i-a zis lui Ieremia, roagă pe tine, poți fac așa și cu casa Izraelului. Ca să înțelegeți că, mai bine, asta vă zic că la început. Lucrul este un material care se găsește la adâncime de 3 metri sub pământ. Cu lucrul se poate face vase, case și cărămizi. Asta care eu am aici este un hârlet cu care se poate face o groapă sub pământ. Să dăm un scăvător. Începem să scăvăm. Acum, când am ajuns la loc, ne aplicăm. Acum am scos eu lucrul ăsta de sub pământ, așa și Dumnezeu nu scoate din lume, că noi prima eram păcătoși și nu credeam în Dumnezeu. Acum, după ce acest lut a fost scos din pământ și pus în acest vas, acum luăm apă și turnăm. Acum, trebuie să amestecăm bine să-l desparte lut de ce nu-i lut. Vedeți cum mizeria s-a urcat la suprafață și cum lutul s-a lăsat în jos. Așa și cum acest lut a fost scos din pământ, așa și Dumnezeu ne-a scos din lume, din toate păcatele care lui nu-i plăcea. Prin cuvântul său, Dumnezeu ne spală de tot și noi aruncăm tot ce lui Dumnezeu ne place, pentru că lumina cu întunericul nu se poate uni. Acum aruncăm toată mizeria. Acum, vedeți cum a rămas lutul curat. Acum, de apa aceasta ce este aici, nu mai ne trebuie. Și acum o dăm jos. Acum, trebuie să o luăm din nou apă și să vărsăm și să lăsăm să se moaie, ca în continuare se poate să fie prelucrat. Acum, după ce lucrul este muiat, luăm și aruncăm apa că nu ne mai trebuie. Luăm lucrul. Acum, dăm vasul deoparte că nu ne mai trebuie. Acum începe frământarea lucrului. Să știți că așa cum fac eu acum cu acest lut, așa și Dumnezeu face cu noi.
Noi suntem Lutul și el e stolarul și trebuie să ne lăsăm prelucrați de el. Trebuie să fac ca bucata aceasta de lux să devină cât mai elastică și să nu aibă nicio pietricică și nicio impuritate, că atunci când va fi pus în cuptor, să nu sară pietricica și să formeze o gaură, că nu va fi bun de folosit. Știți că și Dumnezeu, cum acum eu frământ acest lut, El ne trece prin încercări. Și sunt creștini care, când Dumnezeu îi frământă, au anumite reacții. Și acum o să vă spun una din ele. Sunt creștini care zic: Doamne, dar de ce numai la mine te adresezi? Ce ai numai cu mine? Și atunci Dumnezeu nu se uită la asta. Sunt și creștini care zic că pentru ei încercarea este prea grea și atunci abandonează, dar lui Dumnezeu asta nu-i place și se întristează. Sunt și alții care zic că e prea grea încercarea și atunci li se pare că calea lumii este mai largă și este mai ușor pe ea și atunci trec de partea lumii și Dumnezeu se întristează și nu le place. Dar să știți că sunt și creștini care se lasă prelucrați de Dumnezeu și acest fel de creștini îi plac lui Dumnezeu. Ei zic chiar: Doamne, dar chiar dacă e greu de eu mă lăs prelucrat de mâna Ta. Și așa trebuie să fim cu toții. Acum, după ce am fost frământat, știți ce am aici? Asta e susfoară cu care să tai bucata asta de ruc în jumătate, ca să vă gacheze vreo bulă de aer. Acum, după ce au fost create în jumătate, uităm că sunt multe bule de aer. Acum, trebuie să le refrământăm ca să dispară câte bulele de aer. Acum, recaiem în jumătate mingea să de loc, ca să vedem dacă mai sunt bule de aer. Acum, ne uităm și vedem că nu mai sunt bule de aer. Acum, lucrul ăsta poate fi prelucrat. Știți voi ce semnifică bulele de aer? Bulele de aer semnifică că avem mândrie, ori ne dăm prea multă importanță, ori ne ascultare, ori dacă nu ascultăm de Dumnezeu și nu facem voia Lui. Acum, după ce această bucată de lut a fost controlată de orice bule de aer, acum o punem pe această roată. Acum, ați crezut că poate să fie folosită? Nu e așa. Acum trebuie întinsă în toate direcțiile ca să poată să devină elastică, să putem să prelucrăm, să-i dau forma plăcută mie. Acum, după ce am întins în toate direcțiile, acum îi dau forma care îmi place mie.
Eu acum vreau să fac un pic mai profund și un pic mai înalt, ca să poată să intre mai bine în lichid. Ăsta e vasul care nu-mi place, nu-i forma care îmi place mie. Vă place? Mie nu-mi place. Acum îl iau și îl frământ din nou, ca să pot să-i dau forma plăcută mie. Acum îl pun din nou pe roată. Voi ați văzut că acest bucată de lut mi-a spus mie de ce fac așa cu el? Nu mi-a spus nimica. Așa și Dumnezeu când El ne prelucrează, noi nu putem să zicem de ce face așa cu noi. Pentru că noi suntem lutul și El e orarul. Acum îi dau forma care îmi place mie. Oh, în sfârșit, forma care îmi place mie. După ce această bucată de lut a fost scos din pământ, a fost separat de celui lut și a fost și controlată de bulă de aer, în sfârșit i-am dat forma care îmi place mie. Deja și îmi imaginez cum o să fie utilizat acest vas. Acum, credeți că vasul deja poate să fie folosit? Nu este așa, că de la o simplă atingere, deja se îndoaie. De aceea trebuie să-l pun într-o matriță, să stea câtva timp, ca nimeni să nu-l atingă. Știți că și Dumnezeu face așa cu noi. El ne lasă pentru un timp, doar ca să ne vadă pornirile inimii noastre. Dar noi credem că Dumnezeu ne-a abandonat, dar nu este așa. El vrea să ne lase ca să vadă pornirile inimii noastre. Acum, după ce vasul a stat un timp în matriță, s-a mai întărit un pic, dar nu este gata de folosit. Acum vine partea cea mai grea. Este cuptorul, unde o să stea la temperaturi înalte și pentru un timp stabilit. Știți că și Dumnezeu așa face cu noi. El ne trece prin cuptor numai ca să ne întărim și numai ca să ne întărim. Dar cum am pus eu această bucată de lut în cuptorul acesta, așa și aurul și argintul trec prin cuptor. Ei se topesc și după vin puși într-o matriță. Dar în cuptor cade toată zgura și toată impuritatea de pe ei și se curățesc definitiv. Așa am făcut și eu prin frământare. Și am pus acest vas în cuptor să se întărească și ca să devină un vas adevărat. Acum, după ce a trecut timpul stabilit, vasul în cuptor, la o mare temperatură, putem să-l scoatem. Uitați vasul acum ce frumos este și întărit, auziți? Acum, în sfârșit, după toate fazele care au trecut acest vas, pot să-l folosesc și eu doresc să-l folosesc la masa mea. Într-o casă sunt vase de aur, de argint, de lemn și de lut. Dar sunt și vase de cinste și vase de ocară. Dar dacă un vas de ocară se curățește, devine un vas de cinste, așa stăpânul îl va folosi numai la lucrări bune. Dar știți, așa cum am scos eu vasul din cuptor, așa Dumnezeu ne scoate pe noi din încercări și din probe, pentru că în cuvântul Lui spune că nu ne scutește de apă și de foc, dar nu ne va lăsa singuri și ne va ajuta să trecem prin orice probă cu El. Acum Dumnezeu poate să folosească acest vas în locul pe care El îl stabilește și lucrarea pe care El îl vrea. Și noi trebuie să ascultăm de El, să facem lucrarea Lui până când
va veni la locul pe care el mi l-a stabilit.